Deci erați în Craiova. Da. Și comuniștii s-au gândit că Deranjează pe oamenii aici. Ne-au dat 25 de zile ca să plecăm din România. Da. adică Expulse. au expulzat-o și pe soția ta. Și pe soția mea. Ok. Și acum, la un moment dat, a sosit vremea, îmi vine să râd pentru că știu ce urmează. A sosit vremea să plecați. Și ați plecat. Am plecat fără bani, fără să știe unde mergem. Și pe drum, nevasta mea a început să plânge. Prima dată că a ieșit, cineva ieșea din România, fără să știe unde merge, și nevasta mea a început să plânge. Cum să fac să liniștească pe nevasta mea? Și eu totul spunea, nevasta mea spune, uite, Dumnezeu când a scos Abraham din țara lui, nu e scris că Sara plângea. Plânge, să nu plânge și tu. Nu e scris. Nu e scris. Fraților, m-am dat seama că de multe ori, când noi ne întâlnim cu cineva care plânge, transmite și la noi durere pe care are și noi începem să fim și mai rău. Și am zis nevasta mea să nu plângi. Nu, trebuie să o aduci și pe ea, trebuie să o cunoaștem și pe ea neapărat, pentru că totuși să... Putea să-i spună, uite mă, m-am măritat cu tine și mă alungă din țara mea. Eu nu știu ce fel de... Eu nu știu, nu mai am certitudine. Că putea să-i spună orice fel de lucruri și el îi spune, vezi că în Biblie nu e scris că Sara plângea. Ea putea să zică, dacă nu... Putea să-i spună orice, dar ea a gustat. Vedeți ce ingenios e Dumnezeu? Că îți dă taman... cuvântul ăla, hazliu, Dumnezeu are simțul umorului, amin? Am cumpărat casa și trebuia să plătim rata la bancă. Și nevasta mea era așa îngrijorată, cum să facem. Și eu m-am dus la ea, am zis, să nu te îngrijorezi, dacă vine Domnul Iisus mâine, nu trebuie să plătim nimic. Mergem cu Domnul Iisus Hristos. Știu, cel rău se bate jocul de noi. La problemele, când noi începem să dăm importanță cel rău, se arată și mai puternic. El se bate joc de noi și noi trebuie să învățăm să se batem în jocul de el. Ce m-am gândit seara aceasta, ce vrea să ne spune Domnul? Ce Dumnezeu a pregătit seara aceasta pentru fiecare dintre noi? Știu, am văzut că bunătatea lui Dumnezeu așa mare e Dumnezeu care ne caută. Dumnezeu care ne caută cu toate problema pe care noi avem, fiecare secundă, fiecare clipă, Dumnezeu bate la ușă. Bate la ușă. V-ați gândit acum Domnul Iisus când s-a întâlnit cu femeia asta samariteancă? O femeie care a făcut o viață pe care Domnul Iisus știa bine ce viață a făcut femeia aceasta. Bunătatea lui Dumnezeu, Domnul Iisus se duce la femeia aceasta, nu spune imediat, tu ai avut bărbat, ai făcut asta. Femeia, da-mi da bere, da-mi acum. Cere apa. Uitați-vă dragostea lui Dumnezeu, Domnul Iisus pregătesc terenul. Pregătesc deschiderea aceasta, că poate să intre în legătură, el care era Fiul lui Dumnezeu, care era posibil să spune, femeia, ai făcut asta, a cerut apa. Domnul Iisus nu avea nevoie de apă. Aceeași lucru pe care Dumnezeu fac seara aceasta la fiecare dintre noi, cu toate problema pe care noi avem, cu toate greșelile pe care noi am făcut, aceeași Iisus vine cu multă dragostea, cu bunătatea. Lucruri pe care noi trebuie să facem,
să ne deschide inimi. Frați și surori, vă spune sincer, dragostea lui Dumnezeu e mare. E mare. E mare. La orice problemă, la orice lucru pe care voi aveți, începeți să strigați și mai tare că Dumnezeu este bun. Dumnezeu este bun. Dio e buono. S-a strigat mai tare, frați și surori. S-a strigat mai tare. Fratele Răzvan a vorbit de omul ăsta care nu era credincios, care a cerut să se roagă pentru el. Acum 2 ani am fost în Africa, tot vorbeam despre credință. Vine un băiețel de 10 ani și a venit la mine, după ce am predicat despre credință, a venit la mine și m-a spus, uite, tu ai vorbit de credință. Eu la școală nu sunt capabil să fac nimic. Nu merge capul meu. Roagă-te acum Dumnezeu să-mi dea înțelepciunea să fie ce mai bun la școală. M-a pus la probă. Ce am spus? M-a pus să pun în practică acum. Și de multe ori vorbesc despre credință, e ușor. Când trebuie să trecem la lucruri practică, de multe ori noi începem să fim probleme. Și am spus, hai să ne rugăm. Frați și surori, m-a venit în mintea Isaia 11. Duhul Domnului era peste mine, Duhul de înțelepciune, Duhul de pricepere, Duhul de sfat, Duhul de taria, Duhul de cunoștință și m-am rugat pentru băiatul acesta, am spus, de azi Dumnezeu să te dea pricepere și înțelepciune la școală. Tu trebuie să fie ce mai bun la școală. Am plecat din Congo, o lună după, mama sa m-a chemat la telefon. Ce mai e bun băiatul la școală e băiatul care l-am rugat. Ce mai e bun băiatul? Ce mai e bun? Răspunsul la orice problemă pe care noi avem este în cuvântul Domnului. Este în cuvântul Domnului. Un alt lucru am fost când eram în Italia. A fost o femeie pentru rugăciunea cu punerea mâinilor. Când femeia aceasta s-a apropiat de mine, a căzut jos și s-a lovit la cap. Așa o lovitură puternică, era jos, toată sala, era aproape mai multe de 200 de persoane în sală. A căzut jos și am căutat să ridică pe femeia aceasta, nimic. Toate venele, toate mâinile au început să fie negru. Pentru mine femeia aceasta era moartă, nu era viață. Toată lumea se uita la mine. Tu care vorbesc, tu care predică, acum vrem să vedem. Eu umblam acolo și am început să mă rog și am spus, Doamne Iisuse, eu n-am venit aici să dau lovitură așa puternică la oameni. Dacă tu l-ai făcut, e problema ta. Rezolvă problema asta. Rezolvă problema. 40 de minute am stat acolo, nu se ridica pe picioare femeia aceasta. L-am dus, am chemat doctor, medici și au venit cu o ambulanță, au controlat presiune și inima, totul era normal. Și femeia nu se mișca de pe loc. L-a luat la spital. Lucrul ăsta s-a întâmplat pe la 3 după masă. L-a dus la spital. Pe la 9 seara se trezește femeia și începe să zâmbească ca nebunul la cap. Tot doctorul au spus probabil lovitura pe care a primit, asta a deranjat creier. Și doctorul a spus, nu, să nu lăsăm femeia aceasta să plec de la spital. L-au lăsat până dimineața, se scoală femeia. Frați și surori, minunea pe care Dumnezeu a făcut, femeia care avea 60 de ani, când s-a dus acasă, toate din familia vedea pe femeia aceasta ca o femeie de 25 de ani. Așa Dumnezeu a schimbat fața femeii aceasta. De ce a căzut? Femeia aceasta era o vrăjitoare. Era o vrăjitoare. Prezența puterea Duhului și prezența cel rău n-a putut să stea în picioare. Și m-a chemat la telefon, a spus că uite ce minunea Dumnezeu a făcut.
a schimbat viața mea, nu mai simt eu așa cum înainte. Acum femeia aceasta se duce în tot oraș cu cuvântul Domnului să predice la oamenii despre adevărul despre Iisus Hristos. Frați și surori, nimic imposibil pentru Dumnezeu nostru. Nimic imposibil pentru Dumnezeu nostru. Hai să mergem la Cartea Geneza, capitolul 3, de versetul 1. Moise a fost chemat de Domnul. Eu m-am uitat puțin cum Moise a fost chemat. Moise prima dată a căutat el cu puterea lui, să elibereze pe poporul său. Și n-a putut. Și ce a făcut? A fugit. Și ajunge să ucide chiar un egiptean. Și a fugit de acolo. S-a gândit într-o zi că Dumnezeu le va trimite să elibereze pe poporul său? Nu! Nu s-a gândit niciodată. Cum Dumnezeu atrage pe Moise? Uite, spune, Moise păstea turma socrului său Ietro, preotul lui Madianului. Odată, mânată turma până dincolo de pustie, a ajuns la muntele lui Dumnezeu la Oreb. Este un verset mult important. Ce a făcut Moise? S-a dus dincolo pustie. S-a dus dincolo. Dacă nu se ducea dincolo, nu era posibil să ajungă la muntele Oreb. Fraților, ce blochează viața noastră întâlnirea cu Dumnezeu? Nu e pustie în noi? Nu sunt gândurile noastre? Nu sunt frământările noastre? Nu sunt necredința noastră? Duhul de frică? Gândurile noastre? Ce face? Duhul de frică, depresia, ansia, atac de panică. Creează un zid între noi și Dumnezeu, frați și surori. Chiar și de multe ori bolile noastre. Așa cum spunea fratele Răzvan. Trupul meu, cine este stăpână peste trupul meu? Duhul de viață? Duhul lui Hristos este stăpân peste trupul meu. Și atunci, Duhul de boală n-are puterea. N-are puterea peste noi, frați și surori. Uitați-vă numai, când noi mergem în Italia, când cineva e bolnav, se duce să caută un certificat că poți să stai în casă. Concediu medical. Lucrul ăsta am învățat și eu. Când noi mergem la doctor, mergem cu bucurie sau nu? Cu o față așa ca să impresioneze pe doctor, să ne dea certificate de concediu. Nu știu dacă ați înțeles. Nimeni nu se duce cu bucurie. Am nevoie. Ducem așa cu o față tristă. Uite, eu sunt bolnav. Și doctor, când se uită așa, hai să facem un certificat. Mincinosul suntem noi, frați și surori. Mincinosul suntem, frați și surori. Deci, uite, dacă noi știm că Duhul de viață este în mine, adevărat, Duhul de viață trăiesc în mine, bolile n-au puterea, frați și surori. N-au puterea, frați și surori. Și uitați-mă, cercați să vorbesc cu oamenii care au problemă bolnavă. Căutați să ascultă cum ei vorbesc. Numai negativ. Da? Ne-am rugat pentru bolnav, și mâine iar începem, Doamne, vindică-mă, Doamne, vindică-mă. Mă, dacă Dumnezeu te-a vindicat, de ce trebuie să insiste? Dumnezeu nu ascultă? Nu ascultă! Eu spune lucrul acesta în clipa pe care ne-am rugat, pe baza cuvântul Domnului, pe baza făgăduința lui Dumnezeu, eu încep numai să mulțumesc lui Dumnezeu și dacă mi doare, Domnul a ascultat rugăciunea mea, Domnul a pus mâinile peste mine, eu sunt vindicat în numele lui Iisus Hristos. Este ceva imposibil pentru Domnul? Și uitați-vă, Moise s-a dus dincolo pustie.
la muntele Oreb. Și spune, îngerul Domnului nu s-a arătat. De ce îngerul Domnului nu s-a arătat înainte? Când s-a dus, a ieșit. Frați și surori, noi avem descoperirea, prezența lui Dumnezeu ajunge la noi când noi ușim de gândurile noastre, logica noastră omenește. Ezechiel, capitolul 37, spune, mâina Domnului era peste mine și m-a luat în Duhul și m-a făcut să ieși din mintea mea, din firea mea, ca să mă arăt lucrul minunat. Lucrul minunat al lui Dumnezeu. S-a arătat într-o flacără de foc, care ieșea din mijlocul unui rug. Moise s-a uitat și iată că rugul era tot un foc. Dumnezeu a spus lui Moise, ne întâlnim acolo? Nu. Uitați-vă cum Dumnezeu atrage pe Moise ca să arate prima puterea lui, rugul a prins, puterea lui Dumnezeu. Și Moise, când a văzut lucrul acesta, hai, mă duc să vad. Mă duc să vad. Și aceeași lucru pentru noi care suntem aici și chiar prieteni care au venit prima dată. Ei, am auzit acolo se fac minunea. Am auzit acolo în biserică se roagă pentru bolnavi. Mă duc și eu să vad. Marturia care trebuie să fie în fiecare dintre noi, frate. Marturia care trebuie să fie în fiecare dintre noi. V-am amintit orba aia de Iericon, care niciodată n-a văzut. Și când a auzit numai că trece pe Iisus Hristos, ce a început să fac? Să strigă și mai tare. Și oamenii care erau acolo spunea, să nu strigă mai tare, să nu strigă mai tare. Și el striga și mai tare. M-am pus o întrebare, cine vedea mai bine? Orbul sau oamenii care vedea mai bine? Orbul vedea și mai bine. Și aceeași lucru seara aceasta, aceeași Iisus să ne deschide ochii ca să putem să vedem și mai bine. Și mai bine, frați și surori. Va aici, Moise, care a greșit și Domnul se arată lui Moise. Mai mult noi că căutăm pe Dumnezeu, Dumnezeu vrea să se arată fiecare zi, la fiecare dintre noi, frați și surori. Apostol Pavel care prigonea pe credincios. Domnul Iisus a arătat la el, la Apostol Pavel. Era mai bun decât noi? Dumnezeu avea un plan cu Apostol Pavel. Și eu cred, mi-a capitat la un moment dat când am citit versete aceasta, că Domnul Iisus a arătat lui Apostol Pavel. Și am venit în minte dorința aceasta și eu să vadă pe Iisus Hristos. Și am spus, chiar ar fi și eu să începe să prigonește pe credincios, să Iisus să se arată și la mine. Mintea noastră. Uitați-vă, orice verset pe care noi citim, bunătatea lui Dumnezeu. Bunătatea lui Dumnezeu. Frați și surori, să căutăm să rămânem în cuvântul.
Caută să rămână în adevărul. Dumnezeu te-a făcut după chipul lui și asemănarea lui. În noi este imaginea lui Dumnezeu, prezența lui Dumnezeu. Să nu stai acolo să plânge ca soția mea care plângea. Ridică mâinile sus și începe să laude pe Dumnezeu. Frați și surori, oamenii au nevoie în ziua de azi. Au nevoie de bucurie. Au nevoie să vadă în noi un Iisus Hristos care a înviat. Și Dumnezeu l-a chemat din mijlocul rugului și a zis, Moise, Moise. El a răspuns, iată-mă. De câte ori când Dumnezeu ne cheamă, Doamne, eu sunt gata. Doamne, iată-mă. Și Dumnezeu așa bun de multe ori spune, m-ai dat răspunsul acasă. Hai să te trimite să salută pe vecinul tău care te deranjează. Du-te! Iată-mă! De câte ori am spus asta? De câte ori n-am făcut ce ne-a spus Domnul? Am fost odată, m-au chemat la o biserică să predic. O clipă să fie o clipă. Eu nu înțelegeam lucrul acesta și am înțeles o clipă. Unde este mizeria? Folosim clipa să facem curățare. Am spus, Doamne, îți mulțumesc că mai îți mulțumesc, Doamne. Dar susurul trebuie să avem smerenia aceasta. Dumnezeu are nevoie de oameni smeriți. Are nevoie de oameni smerite. Gândurile noastre nu sunt gândurile lui Dumnezeu. Nu sunt gândurile lui Dumnezeu. Ce am văzut în viața mea? Domnul Dumnezeu vrea noi să golim orice mizeria care este în noi, să fim plini de Duhul lui Dumnezeu. Să fim plini de Duhul lui Dumnezeu. Asta e dorința lui Dumnezeu. Ce a chemat pe Moise? Iată-mă, Doamne. Dumnezeu a zis, nu te apropie de locul acesta. Scoate-te încălțăminte din picioare, ca și locul pe care calcă este un pământ sfânt. Ce a adăugat, eu sunt Dumnezeu Tatăl tău. Eu sunt Dumnezeu Tatăl tău. Eu sunt Dumnezeu Tatăl tău. Ce mai departe spune cuvântul? Dumnezeu lui Avram, Dumnezeu lui Isaac, Dumnezeu lui Iacov, Moise ți-a ascuns fața, dacă se temea să privească pe Dumnezeu. Ce a văzut? Uitați-vă când Dumnezeu vorbește. Cuvântul Domnului este o putere. Eu cred că Moise era atins de cuvântul pe care Dumnezeu îi spunea lui Moise. Era atins. Și crede că a văzut și slava lui Dumnezeu în clipa respectivă. Și n-a avut curaj. Domnul a zis, am văzut o suprire a poporului meu, care este în Egipt. Și am văzut strigatele pe care le scoate din pricina suplitorilor lui, ca și cunoscă curăi. Dumnezeu știa toate lucrurile acestea. Nu era posibil el să facă lovitura de stat în Egipt? Era posibil pentru Dumnezeu să facă lucrul acesta. De ce are nevoie de Moise? De ce Dumnezeu are nevoie de noi? De ce? De ce? Uitați-vă, sunt anumite întrebări pe care trebuie să le facem fiecare dintre noi. Eu m-am dat seama, uite, Dumnezeu a făcut tot, a văzut că totul era bun și atunci Dumnezeu ne trimise pe noi. Mergeți în toată lumea să băurduiesc Evanghelia. Noi trebuie să facem. De multe ori greșim când noi ne rugăm, Doamne, vine să fac asta, Doamne, vine să eliberez. Noi avem autoritate în numele lui Iisus Hristos. Frați și surori, să nu uitați cuvântul acesta, autoritate, plinătatea Duhului este în noi.
Este în noi, să nu stă acolo cu tristețea, începe să plângă dimineața până seara. Nu, Dumnezeu nu le interesează lucrul acesta. Ia autoritate în numele lui Iisus Hristos. Ia autoritate. Am văzut un caz în Italia, o fată care avea niște duhuri foarte puternic și tot când ne rugam așa, mâinile și picioare era ca un lemne. Așa, nu se mișca. Și eu întreba pe Domnul, ce trebuie să facem cu femeia, cu fata aceasta? Da, o lovitură de picior. O lovitură de picioare? Zice, Doamne, dacă Tu ai spus, bine. M-am dus acolo, am dat o lovitură de picioare, ziua respectivă fata era eliberată, nu făcea aceeași criză. Nu făcea aceeași criză. Uite, taina lui Dumnezeu, cum lucrează Duhul lui Dumnezeu? Trebuie să avem sensibilitatea aceasta să ascultăm, frați și surori. Am avut lângă Sibiu, acum câteva ani, o mamă care avea o fetiță care făcea alergie. N-am rugat, au fost la spital nimic. Și într-o zi, Duhul Domnului spune mama să deplaseze, cum deplaseze? Să deplaseze patul fetiță, să le pune la un alt loc. Cum așa? Alergia e patul ce gen? Și am spus la mamă, zice, facem asta? Când au deplasat patul, fetița nu facea pe o alergie. Știu unde era patul, fetița. Mama a pus, cum se zice, spune, mucigaie ca să distruge mufa care era acolo și asta facea alergie la fetița. Bunul este Dumnezeu nostru. Bunul este Duhul lui Dumnezeu care trebuie să ne călăuzește în orice lucruri, frați și surori. Știu, de multe ori, de multe ori când merge la spital, doctorul spune că asta nu se poate vindica. Și noi credem, ce spune doctor? Când spune Domnul, eu sunt Domnul tău care te vindică, ce facem? Nu știe dacă Domnul va face asta. Nu știu dacă Domnul îmi va vindica. Un lucru pe care eu știu, trupul meu este templul Duhului Sfânt. Aleluia! Și ridică mâinile și începe să mulțumesc lui Dumnezeu, frați și surori. El este cel mai mare medic, cel mai mare doctor. Dumnezeu să ne ajute pe noi totul seara aceasta, frați și surori. E mare puterea cuvântul. Poporul meu se pierde din lipsa cunoștinței. Am văzut tot ce este mizeria care este acolo. M-am pogorât ca să îl zbavească din mâina egiptenilor și să le scoată din țara aceasta și să le aduc într-o țară bună și întins, într-o țară unde curge lapte și miere, și anume în locul pe care locuiește. Mai departe spune cuvântul Domnului, acum vino, eu te voi trimite la Faraon. Trimite pe Moise care știa puterea care era în Egipt și Dumnezeu ia Moise, eu te trimite acolo. Cu ce? Când guvernul trimite soldați în luptă, le trimite așa fără nimic? Cu armele. Și unde era armele lui Dumnezeu aici? Puterea lui Dumnezeu în Moise. Puterea lui Dumnezeu în gura lui Moise. Puterea lui Dumnezeu, prezența lui Dumnezeu în fiecare dintre noi, frați și surori. Nu am nevoie de pistol de arme ca să mă luptă împotriva oamenii. Am nevoie de puterea cuvântului care schimbă. De unde pornesc rău? Dinăuntru. Dinăuntru. Și cine poate să pătrunde înăuntru omul? Numai Duhul lui Dumnezeu care poate să pătrunde. Numai Duhul lui Dumnezeu. Eu te voi trimite la Faraon și vei scoate din Egipt pe popor, vei scoate. Moise
om singură, cum așa? E posibil? Știu, aici trebuie să învățăm un lucru, frate și surori. Pentru mine nu mă interesează lucruri pe care eu vede. Mă interesează lucruri pe care vede prin Duhul. Ce poate să facă Duhul lui Dumnezeu? Unde poate să mă aduc Duhul lui Dumnezeu? Aici e eliberarea, mintea noastră. Mintea noastră să fie liberă. Cine poate, dacă Domnul te trimite, cine poate să stai împotriva ta? Nimeni. Dacă eu încep să tremur înainte, am pierdut război, am pierdut batalia. Noi trebuie să fim mai tare, frați și surori. Nu știu, ziua de azi, când se vorbesc de lucrul acesta, oamenii spun, tu nu ești normal. E adevărul lui Dumnezeu. E Dumnezeu, e cuvântul Domnului. E cuvântul Domnului. Moise a zis lui Dumnezeu, cine sunt eu? Cine sunt eu? Aceeași lucru și noi spunem, Aceeași lucru și noi totuși spunem. Cine sunt eu? Eu care sunt slab. Eu am 80 de ani. Am 70 de ani. Eu nu sunt sănătos. Eu nu sunt slab. Și aceeași lucru spune Moise. Cine sunt eu? Să nu uite niciodată că Iisus Hristos a murit pentru tine și Duhul lui Hristos este în noi. Este în noi. Aceeași Duh care a înviat Hristos este în noi. Niciodată să nu ne temeți. Pot tot în Hristos care minte. Atunci, știu, frate și surori, când noi spunem așa, cel rău n-are puterea. N-are puterea. Soția mea, ce era un tip, când am fost în Italia, se ruga tot așa, noi am lucrat la 40 de kilometri, se ruga tot așa, Doamne, dă-mi o mașină veche așa, că pot să folosesc. După câteva zile a venit prietenul sa care a spus, am o mașină veche, ia mașina asta și îi folosesc. Așa bucuros a fost nevasta mea. Și când era însărcinat, Doamne, ce ar fi și noi să găsim o vilă, să mergem o piccolo vilă, să mergem să locuim acolo. După câteva zile, prietenul nostru medic a murit mama și a spus că nu vreți să mergeți să locuiți acolo, în vila aia mică? Și odată așa supărat pe nevasta mi-am spus, termină cu rugăciunea din asta, numai lucruri mici, numai lucruri vechi. Hai să ne rugăm pentru o casă mare. Pentru slava lui Dumnezeu, Tatăl meu este atotputernic, Tatăl meu are mâina mare, hai să ne rugăm. Frate, mentalitatea noastră, noi ne gândim că lucruri mici, Dumnezeu poate să facă numai lucruri mici. Lucruri mari Dumnezeu nu poate. Frate, am început să ne rugăm. Am găsit o casă unde ei au vrut să vinde cu 700.000 de euro. Și nimeni n-a vrut să cumpără. Timpul respectiv, când am găsit asta, ei au ajuns de la 700.000 la 180 de euro. Cine poate să facă asta? Numai Dumnezeu nostru. Numai Dumnezeu nostru. Credința care deplasează muntele. Frați și surori, anul acesta trebuie să trăim prin credința. La orice problemă, la orice necazul, să știe că Hristos este cu noi. Mare este Dumnezeu nostru, frați și surori. Eu vă spun sincer, eu nu vreau să văd pe credinciosul trist, necăjit. Nu vreau. Să nu, vă spun sincer, și eu am problemă, nimeni nu poate să-mi fură bucurie pe care am, o pace pe care am în inima mea. Și asta m-a ajutat mai mult să merg înainte. Ce spune Moise? Și să scot din Egipt pe copilul lui Israel. Dumnezeu a zis, eu voi fi negreșit cu tine și iată care vei fi pentru tine semnele că eu te-am trimis.
după că vei scoate pe poporul meu din Egipt, veți sluji lui Dumnezeu pe muntele aceasta. Moise a zis, iată, când mă voi duce la copiii Israel și voi spune, Dumnezeu părinților vostru m-a trimis la voi și mă vor întreba, care este numele? Ce ei vor răspunde? Moise începe să pune întrebarea lui Dumnezeu. Și Domnul spune, eu voi fi negreșit cu tine. Negreșit Dumnezeu va fi cu el. Seara aceasta, frați și surori, să ne rugăm cuvântul aceasta că Dumnezeu va fi negreșit cu fiecare dintre noi. Cu fiecare dintre noi, frați și surori. Cea mai mare luptă nu e o luptă fizică trupește, e mintea noastră mai întâi. E mintea noastră. Ce eu pun în mintea mea? David, când s-a dus să se lupte împotriva Golia, ce a spus? Astăzi te voi fac să cade. Nu se uita că Golia era mai puternic, mai înalt, se uita la Domnul, la Dumnezeu. Și aceeași privire pe care noi trebuie să avem, frați și surori. Aceeași privire la orice problemă, la orice necazul. Privirea ta să fie versă spre Domnul Iisus Hristos. Dumnezeu este bun. Să fie săptămâna asta, săptămâna de binecuvântare. Săptămâna de eliberare completă. Săptămâna pe care tu vei spune, negreșit, Dumnezeu va fi totdeauna cu mine. Aleluia! Hai să ne rugăm acum, frați și surori. Sunteți gata? Cum să ne rugăm acum? Sunt de multe ori, când trebuie să vorbim, găsim mai multe cuvintele. Dar când trebuie să ne rugăm, nu găsim cuvintele. Am avut o biserică în Italia, unde eram aproape 500. Și am spus, cine nu doarme noaptea? Mai mult de jumătate de 500 de persoane au trecut ani, fără să dorme noaptea. Așa greu, o oră, 2 ore. Și am spus, se poate așa când Dumnezeu este cu noi? Și am spus, hai să faceți un lucru. Când nu puteți să vă rugați, să dormiți noaptea, puneți în genunchi, începeți să laudați pe Dumnezeu, să vă rugați, dar imediat cel rău te pune să dormi fără problemă. Fără problemă! Așa fac el. De multe ori, frați și surori, când vrem să citim cuvântul, să ne rugăm, vine oboseala aceasta. Eu nu mai pot. Sunt obosit. Cel rău știe. De ce? Știe că adevărul, când noi ne apropiem de adevărul, adevărul este lumina, este puterea și el nu poate să ne deranjeze. Și atunci, seara aceasta, aș vrea Dumnezeu să ne ajute pe noi toți, frați și surori. Dumnezeu negreșit va fi cu noi. Asta e cuvântul pe care noi trebuie să mărturisim. Negreșit, El va fi totdeauna cu mine. N-am văzut niciodată o mamă să lasă pe copii pe stradă singură. Niciodată. Mama e sempre accanto, copii, le ține în brațul, le ia de mâine. Dumnezeu face același lucru. A văzut mizeria care era în Egipt. Dumnezeu vede și mizeria care este în lumea aceasta. Vede și mizeria care este în România și în Italia. Dumnezeu vrea să ne trimite pe noi tot. Vreau să ne trimite pe fiecare dintre noi să aducem lumina, să aducem dragostea lui Dumnezeu, că oamenii pot să recunoaște că adevărat este un Dumnezeu viu. Amin. Hai să ne rugăm, frați și surori. Unde fratele Răzvan? Aleluia. Aleluia. Gândiți-vă acum, frați și surori, seara aceasta. Cum noi vorbim
și spune, Doamne, seara aceasta, orice cuvânt care nu vine de la Tine, vreau să arunc în clipa aceasta. Vreau Tu să pune în gura mea cuvântul Tău care este viața și puterea. Doamne Iisuse, seara aceasta, Tu vrei să se întâlnească cu fiecare dintre noi. Mâina Ta este aici. Mâina Ta vreau să se atingă de fiecare care este bolnav. Vreau să se atingă de trupul nostru. Bunătatea Ta și dragostea Ta. Doamne, noi recunoaștem seara aceasta. Esaia. O samarakaraka tota marakaraka. O yakaraka somarakaraka sikarata karakasika. O yakaraka sika. Essa marakaraka sika. O samarakaraka sika. Ti lodiamo, Signore. Ti ringraziamo, Signore. Noi recunoaștem o putere a Duhul Tău, Doamne. În clipa aceasta, Doamne, mâina Ta peste fiecare dintre noi, Doamne. Umple fiecare dintre noi cu puterea Ta, Doamne, cu prezența Ta, Doamne. O samara karakatota karakasikaratata. Shine in Jesus, go shine in Jesus. Samara karakatota karakasika. O samara karakatikaratata. Dumnezeu mare, Dumnezeu atotputernic, Doamne. Samara karakatota karakasika. Recunoaștem puterea Ta, Doamne. Recunoaștem în clipa aceasta, Doamne. Tu ai chemat fiecare dintre noi. Seara aceasta și noi vrem să răspundem. Iată-mă, Doamne. Doamne, pune în gura mea cuvântul Tău care este viața, care este puterea. Îți mulțumesc, Tată, pentru bunătatea Ta și pentru dragostea Ta, Doamne. Dorim, Doamne, seara aceasta, Doamne, Tu să se atingă de fiecare dintre noi, să elibereze de orice duh de boală, de orice duh de înfermitate. În numele Lui Iisus Hristos. Aleluia. Amen. Deci erați în Craiova Da. și comuniștii s-au gândit că Deranjează pe oamenii aici. Ne-au dat 25 de zile ca să plecăm din România. Da. adică Expulse. au expulzat-o și pe soția ta. Și pe soția mea. Ok. Și acum, la un moment dat, a sosit vremea, îmi vine să râd pentru că știu ce urmează. A sosit vremea să plecați și ați plecat. Am plecat fără bani, fără să știe unde mergem. Și pe drum, nevasta mea a început să plânge. Prima dată că a ieșit, cineva ieșea din România, fără să știe unde merge, și nevasta mea a început să plânge. Cum să fac să liniștească pe nevasta mea? Și eu totul spunea, nevasta mea spune, uite, Dumnezeu când a scos Abraham din țara lui, nu e scris că Sara plângea. Plânge, să nu plânge și tu. Nu e scris. Nu e scris. Fraților, m-am dat seama că de multe ori, când noi ne întâlnim cu cineva care plânge, transmite și la noi durere pe care are și noi începem să fim și mai rău. Și am zis nevasta mea să nu plângi. Nu, trebuie să o aduci și pe ea, trebuie să o cunoaștem și pe ea neapărat, pentru că totuși să... putea să-i... Dumnezeu e mare. E mare. E mare. La orice problemă, la orice lucru pe care voi aveți, începeți să strigați și mai tare că Dumnezeu este bun. Dumnezeu este bun. Dio e buono. S-a strigat mai tare, frați și surori. S-a strigat mai tare. Frate Răzvan a vorbit de
omul ăsta care nu era credincios, care a cerut să se roagă pentru el. Acum 2 ani am fost în Africa, tot vorbeam despre credință. Vine un băiețel de 10 ani și a venit la mine, după ce am predicat despre credință, a venit la mine și m-a spus, uite, tu ai vorbit de credință. Eu la școală nu sunt capabil să fac nimic. Nu merge capul meu. Roagă-te acum Dumnezeu să-mi dea înțelepciunea să fie ce mai bun la școală. M-a pus la probă. Ce am spus? M-a pus să pune în practică acum. Și de multe ori vorbesc despre credință, e ușor. Când trebuie să trecem la lucruri practică, de multe ori noi începem să fim probleme. Și am spus, hai să ne rugăm. Frați și surori, m-a venit în mintea Isaia 11. Duhul Domnului era peste mine, Duhul de înțelepciune, Duhul de pricepere, Duhul de sfat, Duhul de tăria, Duhul de cunoștință și m-am rugat pentru băiatul acesta care ne caută cu toate problema pe care noi avem, fiecare secundă, fiecare clipă, Dumnezeu bate la ușă. Bate la ușă. V-ați gândit acum Domnul Iisus când s-a întâlnit cu femeia asta samariteancă? O femeie care a făcut o viață pe care Domnul Iisus știa bine ce viață a făcut femeia aceasta. Bunătatea lui Dumnezeu, Domnul Iisus se duce la femeia aceasta, nu spune imediat, tu ai avut bărbat, ai făcut asta. Femeia, da-mi da bere, da-mi acum. Cere apa. Uitați-vă dragostea lui Dumnezeu, Domnul Iisus pregătesc terenul. Pregătesc deschiderea aceasta, că poate să intre în legătură, el care era Fiul lui Dumnezeu, care era posibil să spune, femeia, ai făcut asta, a cerut apa. Domnul Iisus nu avea nevoie de apă. Aceeași lucru pe care Dumnezeu fac seara aceasta la fiecare dintre noi, cu toate problema pe care noi avem, cu toate greșelile pe care noi am făcut, aceeași Iisus vine cu multă dragostea, cu bunătatea. Lucruri pe care noi trebuie să facem, să ne deschide inima. Frați și surori, vă spune sincere, dragostea lui Dumnezeu. Am spus, de azi Dumnezeu să te dea pricepere și înțelepciune la școală. Tu trebuie să fie ce mai bun la școală. Am plecat din Congo, o lună după, mama sa m-a chemat la telefon. Ce mai bun băiatul la școală e băiatul care l-am rugat. Ce mai bun băiatul. Ce mai bun. Răspunsul la orice problemă pe care noi avem este în cuvântul Domnului. Este în cuvântul Domnului. Un alt lucru am fost când eram în Italia. A fost o femeie pentru rugăciunea cu punerea mâinilor. Când femeia aceasta s-a apropiat de mine, a căzut jos și s-a lovit la cap. Așa o lovitură puternică, era jos, toată sala, era aproape mai multe de 200 de persoane în sală. A căzut jos și am căutat să ridică pe femeia aceasta, nimic. Toate venele, toate mâinile au început să fie negru. Pentru mine femeia aceasta era moartă, nu era viață. Toată lumea se uita la mine. Tu care vorbesc, tu care predică, acum vrem să vedem. Eu umblam acolo și am început să mă rog și am spus, Doamne Iisuse, eu n-am venit aici să dau lovitură așa puternică la oameni. Dacă tu l-ai făcut, e problema ta. Rezolvă problema asta. Rezolvă problema. 40 de minute am stat acolo. Spune, uite mă, m-am măritat cu tine și mă alungă din țara mea. Eu nu știu ce fel de... Eu nu știu, nu mai am certitudine. Că putea să-i spună orice fel de lucruri și el îi spune, vezi că în Biblie nu e scris că Sara plângea. Ea putea să zică, dacă nu...
Putea să-i spună orice, dar ea a gustat. Vedeți ce ingenios e Dumnezeu? Că îți dă taman cuvântul ăla hazliu. Dumnezeu are simțul umorului. Amin? Am cumpărat casa și trebuia să plătim rata la bancă. Și nevasta mea era așa îngrijorată, cum să facem. Și eu m-am dus la ea, am zis, mă, să nu te îngrijorezi, dacă vine Domnul Iisus mâine, nu trebuie să plătim nimic. Mergem cu Domnul Iisus Hristos. Știu, cel rău se bate jocul de noi. La problemele, când noi începem să dăm importanță cel rău, se arată și mai puternic. El se bate joc de noi și noi trebuie să învățăm să se batem în jocul de el. Ce m-am gândit în seara aceasta, ce vrea să ne spune Domnul? Ce Dumnezeu a pregătit în seara aceasta pentru fiecare dintre noi? Știu, am văzut că bunătatea lui Dumnezeu așa mare e Dumnezeu care ne caută. Dumnezeu